Cazul Bâlea din anul 1978 a făcut vâlvă în toată lumea. Ce s-a întâmplat atunci? Da, este un caz care a atras atenția mass mediei din toată lumea asupra României. A fost vorba de un grup de 20 de soldați încartiruit într-o fostă cabană din apropierea lacului Bâlea din Făgăraș. Un sergent a fost atacat atunci de o entitate extraterestră. Grupul s-a baricadat într-o cameră a cabanei, însă entitatea a încercat să deschidă ușa, apoi obloanele de la fereastră. Sergentul care a fost atacat nu și-a mai amintit nimic. Există, în schimb, mai mulți martori oculari care au relatat firul evenimentelor și care au văzut absolut tot ceea ce s-a întâmplat. Oamenii au tras o sperietură groaznică. Este singurul caz documentat din țara noastră în care e vorba de un atac asupra unui om. În schimb, avem relatări similare care vin din Italia și din Franța. Care este cea mai veche mențiune a unui posibil caz OZN în țara dumneavoastră? Poate nu o să vă vină să credeți, dar cea mai veche mențiune vine tocmai din anul 1595. Aceasta apare atât în cronicile locale cât și în cele italiene. Oamenii au văzut un fenomen neobișnuit. O cometă care a apărut pe cer în mijlocul zilei și care a stat nemișcată cam 2 ore. Astăzi am ști sigur despre ce e vorba, dar atunci oamenii nu înțelegeau ceea ce se întâmplă de fapt în jurul lor. Dintotdeauna. Au fost aici cu mult înainte de apariția oamenilor. V-am spus, ei nu au vrut decât anumite resurse de aici. Ne-au influențat istoria în vreun fel? Este cert că au fost văzuți încă din cele mai vechi timpuri. Dacă au intervenit în evenimente istorice majore, schimbând evoluția cursului evenimentelor, e greu de spus. Cu siguranță însă că le-au observat. Columb, de exemplu, a întâlnit OZN-uri în primul lui drum către America. Ce altceva puteau să fie acele lumini uriașe și mobile de pe cer pe care le-a văzut în apropiere de Cuba? Dacă ne referim în schimb la perioada modernă, da, putem spune că ne-au influențat. Vă reamintesc de ceea ce spuneam mai devreme, și anume explozia tehnologică din ultima vreme. Vorbeați de desecretizarea informațiilor pe care le dețineți. Ce ne puteți spune în legătură cu aceasta? Vom face publice cele mai importante dosare pe care le deținem. Practic, un întreg istoric al fenomenelor din toată lumea, nu numai de la noi din țară. Oamenii sunt datori să știe ce se întâmplă lângă ei, nu credeți? Evident. Și că atunci când va avea loc această desecretizare despre care pomeniți? În luna noiembrie acestui an. În acea lună, o publicație importantă din țara noastră va prelua informațiile. Cum spuneam, nu îi pot divulga încă numele. Vrem să fim siguri că astfel de evenimente ajung la oameni și că nu li se vor pune bețe în roate. Vom anunța totul cel mai târziu pe 15 noiembrie, pe pagina web despre care am vorbit deja, dosareleozn.wordpress.com. Nu vă temeți că se vor face presiuni asupra dumneavoastră? S-au făcut și se fac deja, dar, am mai spus-o, oamenii sunt datori să știe adevărul.